Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom face împreună cel mai răcoros desert posibil, și anume înghețată. Astăzi vom realiza împreună 5 arome de înghețată, 3 rețete și 3 tipuri de congelare, fără să fie nevoie de mașină de înghețată. Pentru acest desert ieftin, răcoros, din puține ingrediente, avem nevoie de următoarele: înghețată cu Oreo, 7 biscuiți Oreo, 240 ml smântână gătit, 200 ml lapte condensat, 115 g zahăr. Începem acest desert rapid, răcoros și ușor prin a pune biscuiții într-o pungă și îi sfărâmăm. Luăm smântâna și o mixăm până devine cremă. Adăugăm laptele condensat, zahărul și mixăm din nou. După aceasta, adăugăm biscuiții și amestecăm cu o spatulă. Punem în container. Înghețată de vanilie, 375 ml smântână gătită, 190 ml lapte condensat, o linguriță esență vanilie, 6 pliculețe zahăr vanilat, 1-2 linguri de lapte. Următorul tip este înghețata de vanilie și de această dată adăugăm smântâna de gătit, laptele condensat și mixăm doar 10 secunde. După aceasta adăugăm esența de vanilie, zahărul vanilat și mixăm cu o spatulă. În continuare, punem în container înghețată cu căpșuni, 170 g căpșuni, 250 ml smântână gătit, 210 ml lapte condensat, 120 g zahăr. Urmează înghețata de căpșuni și începem prin a curăța căpșunile și a le pasa. După aceasta punem smântâna și o batem până devine o cremă. Adăugăm laptele condensat, zahărul și mixăm. Acum punem și căpșunile și amestecăm cu o spatulă, după care punem în container. Înghețată de banane, 2 banane, 330 g iaurt, 40 g zahăr pudră, 200 ml frișcă lichidă. Acum, dragii mei, facem înghețata de banane și adăugăm bananele tăiate, iaurtul, zahărul pudră și mixăm. După aceasta, punem frișca lichidă și o mixăm. Peste adăugăm amestecul de banane și mixăm cu o spatulă. După aceasta, punem în container. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Înghețată de cacao, 60 g cacao, 230 ml smântână gătit, 190 ml lapte condensat, 130 g zahăr. Ultima aromă de înghețată, și anume cea cu cacao, o începem prin a pune smântâna și o batem până devine cremă.
După aceasta adăugăm laptele condensat și mixăm. Acum adăugăm cacaoa, zahărul și amestecăm. O punem și pe aceasta în container. Dacă doriți culori mai aprinse, puteți folosi colorant alimentar. Acum vom vedea cele 3 tipuri de congelare și începem cu cea clasică, care necesită o congelare de minim 12 ore și se pretează pentru toate cele 5 arome și 3 tipuri de rețete. Următorul tip de congelare, și anume după ce a stat la rece 12 ore, o luăm, o adăugăm în blender, punem 1-2 lingurițe de lapte și blenduim. Aveți grijă, nu puneți prea mult, doar cât să devină fină. Acest tip se pretează pentru rețeta de înghețată cu vanilie. Al treilea tip, care simulează congelarea sau înghețarea cu mașina de înghețată, este în felul următor. Băgăm doar 3 ore, după care mai băgăm iar 3 ore la congelator. Scoatem din nou și repetăm operațiunea. După aceasta punem în container și mai băgăm 3 ore. Acest tip de congelare se pretează pentru cea de cacao, căpșuni și oreo. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete. La revedere!